Îndoliată familie, dragi frați și surori, în seara aceasta avem un serviciu de priveg. Domnul a chemat în veșnicie pe fratele Bence Gheorghe la o vârstă frumoasă de 83 de ani. Cu această ocazie dorim să fie proclamat cuvântul Domnului, dorim prin acest cuvânt Domnul să mângâie în mod special familia îndoliată, dar apoi să vorbească tuturor celor prezenți, să ne vorbească nouă celor care încă avem suflarea de viață și putem să facem ceva încă pentru sufletele noastre și pentru o apropiere de Dumnezeu. Ca întotdeauna dorim să începem cu o rugăciune în care să ne încredințăm în mâna Domnului, chemând numele Lui și încredințând toată lucrarea în brațul Celui Preanalt. De aceea ne ridicăm în picioare și prin fratele Dorel dorim să facem această rugăciune. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, binecuvântăm numele Tău cel mare, sfânt și minunat. Tu ești Dumnezeu din veșnicie în veșnicie. Tu ai rânduit această seară de priveghi, de aceea te rugăm să ne binecuvintezi. Amin, Îndeoseb să binecuvintezi vestirea Evangheliei, să binecuvintezi cântările de laudă, dar nu uităm de sora Florica și de întreaga familie. Te rugăm să o mângâi Tu, să întărești această familie în momentele grele și să rămâi stăpânul și Dumnezeul nostru. Încredințăm toată lucrarea în mâna și în brațul Tău. Fii binecuvântat, Tată, prin Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Să rămânem în picioare pentru a asculta un cuvânt din Sfintele Scripturi. Epistola Apostolului Pavel către Evrei, capitolul 9, versetele 27 și 28. Și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata, tot așa, Hristos, după ce s-a adus jertfă o singură dată, ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ci ca să aducă mântuire celor ce l-așteaptă. Amin. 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 Se pot ocupa locurile. Dorim prin acest cuvânt care va fi propovăduit, proclamat, Domnul pe de o parte să binecuvinteze pe cei prezenți, dar și pe cei care sunt la distanță, departe, copiii care nu pot fi aici în această seară și mâine la mormântare, acolo unde sunt, Domnul prin Duhul Lui să-i cerceteze, să-i mângâie și apoi, când vom pleca de aici, să plecăm cu hotărâri de a-L sluji mai bine și mai mult pe Dumnezeu. Asta e latura morală a unui serviciu de priveghi și de înmormântare. Serviciul de priveghi poate fi, eu l-am numit, cel mai bun timp de meditație, în care fiecare dintre noi putem medita la viața noastră, uitându-ne pe de o parte în urma anilor care s-au scurs și apoi în continuare cu o dorință sfântă de a-L sluji mai mult pe Dumnezeu, de a-i face voia, realizând că suntem trecători, suntem vulnerabili. De aceea dorim, prin proclamarea cuvântului, Domnul să ne cerceteze, Domnul să mângâie familia, pe toți cei prezenți și pe cei care nu au putut să fie prezenți și El să rămână în continuare cu noi. Dorim grupul coral să laude pe Domnul cu o cântare, ne bucurăm pentru că și fratele Florin Ilion este împreună cu noi și dorim după cântare fratele să aducă mesajul din partea Domnului și Domnul să-L binecuvânteze. Viața-i bine în Hristos, vișul din zi de zi. Iisus ia toată povara ta, El poate mântui.
Iubită familie îndoliată, iubiți frați și surori, stimați participanți la această slujbă de priveghiu, Dumnezeu a rânduit această seară pentru noi să fim aici, pentru că l-a chemat acasă pe fratele Bence Gheorghe și ați auzit o vârstă frumoasă a trăit pe pământul acesta, 83 de ani, și în momentele acestea Dumnezeu așa a rânduit pentru el, așa cum va rândui pentru fiecare dintre noi, să plecăm într-o zi de aici, dacă nu va veni Domnul să răpească biserica. Vă spun sincer că eu am mai fost azi la o slujbă cu un caracter funebru, la o slujbă de mormântare, localitatea Sâmbăteni, și am îngropat un bărbat, un frate care a trăit 91 de ani. Particip la foarte multe slujbe de felul acesta, dar ce am văzut azi în cimitir acolo și la casa familiei unde am ținut slujba de mormântare, n-am mai văzut niciodată. Fratele acesta care a murit a fost colonel în armata română și a venit garda de onoare să-i prezinte onorul la plecarea din această lume. Și n-am mai văzut așa ceva niciodată. Și în cimitir, oamenii aceia care au fost acolo, echipați corespunzător, și-au făcut treaba, și-au făcut datoria, și am auzit și salve de mitralieră și așa mai departe. Sigur că omul a fost pocăit, omul s-a împăcat cu Dumnezeu și protocolul așa a cerut și oamenii au fost la datorie. Dar m-am gândit cât de important, sau cel mai important, când pleci din această lume și dacă nu vine o gardă de onoare din lumea aceasta să-ți prezinte un onor, să ai capacitatea prin trăirea ta și prin ceea ce ai fost în această lume, să te poți înfățișa înaintea lui Dumnezeu și garda de îngeri să fie acolo și Domnul Iisus Hristos să te primească acasă. Asta e cel mai important și cea mai mare realizare pentru oameni. De aceea, fratele Bence Gheorghe, după 83 de alergare în lumea aceasta și știm ce-i viața pe pământ, sunt absolut convins că a avut cel parte de încercări, de provocări, a plecat să se mute acasă la Domnul și Biblia spune foarte clar de oamenii credincioși că atunci când își încheie alergarea, se mută să fie acasă la Domnul, se duc să fie acasă în prezența lui Dumnezeu. Mă rog din toată inima și doresc Dumnezeu să mângâie familia îndoliată. Dumnezeu să binecuvânteze adunarea de doliu și, așa cum se spunea, Dumnezeu să ne binecuvânteze pe noi, pentru că noi suntem cu viață și putem să mai facem ceva pentru viața aceasta. De aceea cuvântul pe care noi îl transmitem în astfel de situații nu mai este pentru cel care este în sicriu, ci este pentru cei care sunt în viață, care au capacitatea și puterea și au harul de la Dumnezeu să se apropie de Domnul, să schimbe viața și cu pocăință să se întoarcă la Domnul. Mă rog din toată inima Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Dragii mei, două versete s-au citit în seara aceasta, foarte frumoase, foarte importante, și versetele acestea, omul lui Dumnezeu care scrie această epistolă, pe de o parte, scoate în evidență ceea ce înseamnă moartea pentru om și apoi, în analogie, acest om care a scris această epistolă vorbește despre importanța morții lui Hristos. Cineva spunea că moartea este numitorul comun al omenirii. Și noi știm ce e un numitor comun. Ceva ce e pentru toți. Și în această lume ne diferențiem. Unii trăiesc mai mult, alții mai puțin. Eu nu mă pot gândi nici la 91 de ani, nici la 83 de ani. Două situații la care am participat în această zi și la care particip. O viață lungă, am spune. Și o diferență. Unul trăiește 40, unul 60, unul 80, unul 90. Alții poate mai mult. Ne diferențiem și pe alte paliere. Unii sunt mai bogați, alții nu așa de bogați. Unii au mai multă școală, alții mai puțină. Unii sunt mai importanți din punct de vedere structural în societate, alții poate nu așa de importanți. Dar când vine moartea, ea este numitorul comun al omenirii, al tuturor. Și când vine moartea, vine la toți. Și omul lui Dumnezeu ne vorbește în această seară cu privire la ceea ce înseamnă lucrul acesta și câteva gânduri vreau să aduc înaintea dumneavoastră la care vreau să medităm și să vedem de fapt cine suntem noi ca oameni pe pământul acesta. Și spune versetul 27, și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată. Vreau să înțelegem, dragii mei, așa de important, moartea este inevitabilă. După cum oamenilor este rânduit să moară, spune cuvântul lui Dumnezeu. Mă tot gândesc la oamenii care cred că sunt nemuritori.
Aud pe foarte mulți că încearcă să se statornicească pe pământul acesta ca și cum ar trăi aici veșnic. Și asta nu se poate. Unii încearcă chiar să prolifereze lucruri false, să spună că sunt anumite categorii de oameni care nu vor mai muri niciodată. Și mă refer la moartea fizică. Și nu se poate. Sigur, când va veni Domnul să răpească biserica, noi știm bine ce se va întâmpla. Vor fi deschise mormintele, vor învia cei care au murit în Hristos, apoi se vor transforma cei care sunt aici și la o clipeală de ochi toate acestea. Însă dacă Domnul nu vine, vom pleca de aici, pentru că Biblia spune, oamenilor le este rânduit să moară. Și dacă înțelegi această realitate, atunci te duci mai departe. Și dacă tot voi pleca de aici, ce se va întâmpla cu mine? Și omul înțelept își pune foarte serios problema aceasta și are în calculul vieții lui, are în momentele lui de meditație, cum se spunea că seara asta constituie foarte important un moment de meditație duhovnicească pentru noi. Să ne gândim că vom pleca și noi de aici la un moment dat. Noi venim când hotărăște Dumnezeu și plecăm când hotărăște El și trăim tot cât hotărăște El. Numai că în trăirea noastră Dumnezeu ne lasă pe noi să înțelegem ceva, că suntem datori și avem dreptul să alegem ce facem în viața aceasta. În cimitirul acesta, spuneam fraților din Bujac, eu am fost nu știu să număr de câte ori am fost în capela aceasta. O fată care a trăit o oră, am înmormântat-o aici. O altă fată care a trăit 3 ore, am înmormântat-o aici. Un tânăr de 16 ani, l-am înmormântat aici. Și alții, și alții, și alții. Oamenilor le este rânduit să moară. Moartea este inevitabilă și ea va veni. Dar până la momentul acela înțelept este omul care își dă seama că trebuie să facă ceva cu viața lui. Până nu se va întâmpla momentul acesta, în momentul în care va veni moartea și va trebui să plece de aici. Moartea este inevitabilă. Ea ne va zâmbi la toți, spunea altcineva. Ea va veni cu alte cuvinte la toți. Depinde dacă și noi putem să-i zâmbim la fel. Depinde dacă avem capacitatea să nu ne temem de ea. Depinde dacă avem capacitatea să fim pregătiți pentru momentul acesta. Să poți să-i zâmbești la fel, adică să-i spui nu mă tem. De ce? Pentru că eu știu că voi trăi aici pe pământ cu Hristos și când voi muri pentru mine, trăirea va însemna un câștig. De ce? Câștigul se va transforma în ceea ce urmează după moarte. Și moartea e un câștig pentru mine, cel mai mare câștig, să fiu în prezența Domnului Iisus Hristos. Începutul unui lucru e foarte important, dar finalul, spune Biblia, e și mai important. Și am mai spus de atâtea ori, dacă începi ceva, vrei să termini. Începi o școală, vrei să o termini. Începutul e bun, dar finalul e și mai bun. Dacă îți construiești o casă, începutul e bun, că începi construcția, dar finalul e și mai bun și important, că finalizezi lucrarea și te poți muta acolo. Și te bucuri de lucrarea mâinilor tale. Ei, dragii mei, când vine vorba de viața omului, venirea pe pământ a unui copil înseamnă o bucurie pentru părinți și e normal să fie așa, pentru familia întreagă, pentru Dumnezeu care aduce bucurie pentru părinți prin copil. Însă finalul vieții unui om e mai bun, mai frumos, pentru că vom merge să fim acasă la Domnul și mă refer aici la oamenii credincioși. Domnul să ne ajute la aceasta. Moartea va veni. Oamenilor este rânduit să moară. Există un cuvânt și eu îl tot repet și nu degeaba îl repet. Ca să se înțeleagă foarte bine ce spune Scriptura vis-a-vis de lucrul acesta. Trebuie negreșit să murim, spune cuvântul Domnului în 2 Samuel 14:14. Și vom fi ca niște ape vărsate pe pământ care nu se mai adună. Am făcut un experiment când am fost copil și vă rog să-l faceți și dumneavoastră. Luați o găleată cu apă și pe un pământ aruncați găleata aceea, să vedeți cum apa se scurge în pământ și apa aia nu veți mai aduna niciodată. Viața omului se duce, zilele se scurg și așa de repede trece viața noastră. Ce facem cu ea și ce facem în ea și cum trăim viața aceasta? Domnul ne cere să trăim prin credință. Domnul ne cere să trăim o viață de neprihănire. Dumnezeu ne cere să trăim prin Hristos. Domnul ne cere să trăim sfânt, curat, să fim oameni buni, să fim oameni iubitori, să-L așteptăm pe Domnul. Și cred că omul înțelept se gândește la faptul că va pleca de aici, că e vremelnic aici pe pământul acesta și în fiecare zi orice ar face, el trăiește cu conștiința faptului că dacă ar fi momentul plecării lui, oricând, el se va duce să se înfățișeze înaintea lui Dumnezeu. Moartea este inevitabilă. Și așa cum am citit deja, spune Domnul prin cuvânt aici, să moară o singură dată. Moartea este irepetabilă, nu se mai repetă. Odată ce ai încheiat alergarea, ai încheiat alergarea. Știți de ce spun asta? Că nu mai poți să schimbi nimic. Ceea ce ai făcut în viață rămâne
cât se poate de important pentru momentul și pentru locul în care se vei petrece veșnicia. Ceea ce ai făcut aici rămâne ca ecou în eternitate, spunea cineva. Murim o singură dată. Unii vin și spun, omul moare, se duce, vine iară, se reîncarnează și filozofiile astea nu-s de la Dumnezeu, în mare parte din Orient. N-au nimic a face comun cu Scriptura, cu cuvântul Scripturii, cu cuvântul lui Dumnezeu. Omul este rânduit să moară o singură dată. O singură dată. Și mă refer aici la moartea din punct de vedere fizic. Dragii mei, e important ce spune Biblia aici, ca să înțelegem cine suntem, că ăștia suntem de fapt. Vine un moment în care vom pleca și nu mai faci nimic. Rămâne pentru tine doar ceea ce ai făcut, cu aceea te vei întâlni. Rămâne pentru tine doar ceea ce ai lucrat în viața aceasta. Sau poate n-ai lucrat. De aceea e foarte important să înțelegem că Dumnezeu ne spune ce suntem și ne vorbește cu privire la momentul acesta al plecării, al morții. I-am auzit pe unii, a trecut în neființă, chiar și în biserică, și am corectat pe cineva, am zis, nu mai spune asta. Că omul nu trece în neființă, adică nu mai este nimic de el. Aici sunt rămășițele trupești. Omul, persoana fratelui Bence Gheorghe s-a dus în cer, s-a dus în eternitate, s-a mutat să fie acasă la Domnul. Așa se întâmplă pentru oamenii credincioși. În țărâna pământului așezăm ceea ce-i țărâna, pentru că țărâna își cheamă înapoi țărâna. Dragii mei, murim și se întâmplă o singură dată în momentul acesta. De aceea punctez aceste lucruri, că e foarte important ce faci în viața aceasta până la acest moment. Depinde cum alegi să trăiești. Dumnezeu ne lasă pe noi să alegem cum să trăim. Între anul venirii, al nașterii și anul plecării, e ceea ce Dumnezeu ne lasă pe noi să facem. Însă peste anii aceștia și peste datele acestea, noi nu avem nicio putere. Vă asigur că dacă am fi avut putere, nu eram în seara aceasta aici. Dacă am fi avut putere, nu eram cu alte ocazii în loc de felul acesta sau în alte locuri. Pentru că am fi făcut noi să nu se întâmple momente de acest fel. Însă uitați-vă, noi nu putem decide nimic. Și ne aliniem la ceea ce Dumnezeu spune. Tu întorci pe oameni în țărână și zici, întoarceți-vă, fii oamenilor, spune Domnul prin cuvânt în Psalmul 90 și versetul 3. Și vreau să vă spun ceva, multe porunci de Dumnezeu oamenilor și oamenii aleg să nu le împlinească, dar peste porunca aceasta nu va trece nimeni. Și va trebui să te supui. Când se va auzi chemarea Domnului în dreptul tău, va trebui să te supui. Omul moare o singură dată. Dar, dragii mei, mai spun ceva despre moarte. Moartea poate să vină dintr-o dată. Moartea este inevitabilă, moartea este irepetabilă, dar moartea este și surprinzătoare. De atâtea ori în vremea noastră auzim, a murit cu tare, dintr-o dată s-a dus, subit. A murit și nu l-am mai văzut. Am auzit pe foarte mulți spunând și telefonând chiar, și eu am pățit de multe lucrul acesta, am fost informat, a plecat, a murit cu tare. Dar cum a murit? Că numai ce am vorbit cu el sau numai ce știam de el. Dintr-o dată nu mai este, s-a dus. Moartea este surprinzătoare. Ea vine când poate nu-ți dai seama și nici nu te aștepți. E foarte important să înțelegem lucrul acesta, dragii mei, cât suntem de vulnerabili, ca să ne smerim înaintea lui Dumnezeu, ca să ne apropiem de Dumnezeu, ca să trăim mai aproape de Dumnezeu, pentru că până la urmă ăștia suntem. Plecăm din cimitir, dar nu știm dacă mai ajungem acasă. Plecăm în călătorie, dar nu știm dacă ajungem acolo, sau dacă ne mai întoarcem acasă, dacă mai avem puterea aceasta, pentru că nu știm când Dumnezeu sună momentul acesta și vine momentul plecării din această lume. Dragii mei, moartea ne surprinde de atâtea ori. Spune cuvântul Domnului în 1 Samuel 20:3 și afirmă David în fața lui Nathan, nu este între mine și moarte decât un pas. Decât un pas. Și pasul acesta poți să-l faci oricând. Și întrebarea este următoarea. Dacă știm aceste lucruri, suntem noi pregătiți pentru pasul acesta? Unii oameni mor la bătrânețe, adevărat. Și intră în mormânt ca snopul strâns la vremea lui. Nu de mult vorbeam aici despre snop. Că snopul este plantat de cineva. Și noi suntem plantați pe pământul acesta de Dumnezeu. Că snopul este de folos ca să aducă hrană celor care îl plantează acolo. Și noi suntem plantați aici ca să fim o binecuvântare pentru alții, ca să ducem rod bogat. Dar vine un moment în care rodul este cules și snopul este luat.
Și așa se întâmplă pentru mulți. Dar sunt foarte mulți care nu mai ajung vremea aceasta a bătrâneții. De aceea, semnalul de alarmă din partea Cuvântului Dumnezeu, avem mare grijă. Moartea este surprinzătoare, ne surprinde de atâtea ori. Numai zilele acestea am auzit cum au murit mulți, în accidente, în boli, în necazuri, în suferință și foarte multe lucruri de felul acesta. Moartea este surprinzătoare. Și apoi, Biblia mai spune ceva. Cuvântul Domnului ne spune că după ce se întâmplă momentul acesta, moare o singură dată, iar după aceea vine judecata. Moartea este inaugurală, deschide perspectiva faptului că trebuie să stai în fața lui Dumnezeu. Dragii mei, cea mai mare dramă a unui om nu-i neapărat o boală incurabilă, deși o boală grea și aduce multă suferință. Cea mai mare dramă a ființei omenești nu e problema că n-are o mașină sau o casă, că nu și-a finalizat studiile sau alte lucruri de felul acesta. Nu, cea mai mare dramă a ființei umane este să ajungă în iad, în despărțirea eternă de Dumnezeu, de Creator. Asta e cea mai mare dramă. Și de aceea cuvântul se citește în seara asta și ne spune, după aceea vine judecata, omul va trebui să stea în fața lui Dumnezeu. Însă e o mare diferență să stai în fața lui Dumnezeu pentru răsplătire sau să stai în fața lui Dumnezeu pentru o sândire. De aceea seara aceasta e lăsată de Dumnezeu și slujba aceasta ca să ne evaluăm bine starea, viața și ceea ce suntem înaintea Domnului. După aceea vine judecata. Iar la judecata aceasta va fi cel mai mare durere pentru foarte, foarte mulți oameni care au trăit și care trăiesc pe acest pământ. Dragii mei, noi vestim cuvântul lui Dumnezeu, repet, celor care sunt în viață și sigur că, pe de o parte, ne dorim binecuvântarea lui Dumnezeu și mângâierea Domnului pentru cei care sunt îndurerați, pentru că atunci când pleacă tata, mama, când îți pleacă copilul și sunt atâtea și atâtea situații, există și rămâne durerea aceasta despărțirii. Însă, pe de altă parte, suntem aici să vestim cuvântul Domnului ca oamenii să se apropie de Dumnezeu și să primească pe Domnul și să fie mântuiți. De aceea mă rog Domnul să lucreze la inimile noastre. Vine judecata, după aceea, spune Biblia, moartea este inaugurală, deschide larg perspectiva veșniciei. Ceea ce facem aici pe pământ, așa cum am spus, are eco în eternitate. Totul se contabilizează de Dumnezeu. Nu se pierde nimic. Nici vorbele, nici gândurile, nici pașii, nici umbletele noastre, nici trăirile noastre, nici sentimentele noastre, toate știute de Dumnezeu. Și dacă avem de-a face cu un astfel de Dumnezeu, nu-i cel mai înțelept să ne întoarcem la Dumnezeu, să ne pocăim, să avem o viață sfântă, să urmăm pe Dumnezeu? Dragii mei, am discutat cu foarte mulți oameni la timpul de consiliere. Eu chiar acum vin de la consiliere de la birou și cu cei pe care am botezat la o vârstă înaintată. Știți care a fost vorba tuturor? Frate, cel mai mult regret că nu l-am primit pe Domnul și nu l-am urmat pe Domnul de la tinerețe. Asta e cea mai mare durerea mea. Altfel arăta viața mea, spuneau oamenii aceștia. Și încercând oarecum să-i consolez, zic, e drept ce spuneți. Dar totuși gândiți-vă la ceva, că Dumnezeu v-a dat harul să vă întoarceți la El cu pocăință, chiar acum la anii aceștia, ca să vă mântuiți sufletul și să nu plecați din această lume, că lumea asta și momentul morții deschide larg perspectiva veșniciei. Și dacă nu v-ați fi pocăit, ați fi ajuns în starea aceea de despărțire veșnică de Dumnezeu. Și asta e cea mai mare dramă a ființei umane. Și dragii mei, dacă Domnul vorbește despre cuvântul Domnului, despre moartea unui om, în paralel, aș vrea să vă spun că în seara aceasta, în versetul 28, cuvântul lui Dumnezeu vorbește despre moartea lui Hristos. Tot așa, Hristos, după ce s-a dus jertfă o singură dată ca să poarte păcatele multora. Asta e cea mai mare bucurie pentru un suflet omenesc. Să știe că Hristos a venit pe pământul acesta să poarte păcatele noastre. Să știe fiecare om că a venit Domnul să-i poarte păcatele, să-l mântuiască, să-l curățească, să-l spele de trecutul lui păcătos, dacă omul vine prin credință și pocăință înaintea lui Dumnezeu. Foarte mulți oameni spun că sunt credincioși și au credință în Dumnezeu. Credința se manifestă prin pocăință, iar pocăința se vede prin trăire. Iar pocăința se vede prin trăire. Tu alegi toate acestea. Hristos s-a dus jertfă pentru păcatele multora. Se va arăta a doua oră, nu în vederea păcatului, ca să aducă mântuirea celor ce îl așteaptă. Ce moment frumos! Moartea Domnului este actul, dacă vreți, suprem al dovedirii dragostei lui Dumnezeu față de ființa omenească. A venit Hristos în această lume, spunea cineva,
ca noi să ne ridicăm în lumea lui Dumnezeu. Domnul a venit să poarte păcatele noastre și pe crucea de la Golgota, El a stat în cea mai puternică suferință pe care o poate întâlni o ființă omenească. În suferința aceea în care a trebuit să suporte povara păcatelor întregi omeniri și despărțirea de Dumnezeu în momentele acelea. E cea mai mare durere, dar Hristos a făcut lucrul acesta din dragoste pentru tine și pentru mine. Iubiții mei ascultători, în momentele acestea Domnul mai poate fi mântuitor pentru noi și pentru dumneavoastră. Dar dacă pleci de aici nemântuit, te vei duce să fii în fața celuia care va fi judecător atunci. Și orice ai face, nu mai poți să schimbi nimic. De aceea îndemnul mesajului meu în seara aceasta este: ai grijă până va veni momentul morții. Ai grijă la trăirea ta, la alegerea ta, la viața ta. Slujește-L pe Dumnezeu, că moartea nu-i finalul, omul nu trece în neant, nu-ți ascunde neființă. Omul continuă să existe, ființa omenească continuă să existe. Trupul acesta e doar o carcasă pentru ceea ce înseamnă omul cu adevărat, persoana omului, personalitatea lui. Și carcasa aceasta se descompune, va fi așezată în țărână până la înviere, până la momentul acela glorios. În fiecare zi ar trebui să ne spunem: Doamne, vrem să Te slujim pe Tine mai mult. Vrem să fim mai aproape de Tine, Doamne, și vrem să trăim cu Tine, Doamne, o viață sfântă și curată în fiecare zi. Și vreau să vă spun că aceia care slujesc pe Dumnezeu sunt binecuvântați. Aceia care sinceri și pocăiți sunt cei mai binecuvântați oameni de sub soare. Am văzut oameni și am discutat cu oameni cu funcții înalte, oameni bogați. Nu mică mi-a fost mirarea să înțeleg cât sunt de goi pe dinăuntru. Cât sunt de slabi și nefericiți. Și mi-am dat seama atunci de ceva. Că omul cel mai fericit nu-i cel care are bani mulți. Nu-i cel care are titluri impozante. Omul cel mai binecuvântat și fericit este acela care îl are în inimă pe Hristos. Am fost tânăr și am îmbătrânit, spunea David, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit și nici pe urmașii lui cerșindu-și pâinea. Mi-am adus aminte cum Domnul a purtat de grijă unei familii și vreau să vă spun în încheiere lucrarea aceasta. Într-o zi m-a sunat un prieten de-a meu care stă foarte bine din punct de vedere financiar și îmi zicea așa: uite, am avut o experiență cu Dumnezeu, vreau să-ți o împărtășesc. Bine, spune. Și îmi spunea așa: uite, împreună cu soția am hotărât să facem partea Domnului și am pus o sumă de bani, o sumă nu mică, și am zis: dar cui să o ducem? Și spunea: ne-am rugat și Dumnezeu ne-a călăuzit spre casa unei familii de aici, din jurul Aradului, dintr-o localitate. El știa ceva, că sunt oameni pocăiți, dar nu i-a cunoscut bine. S-a dus la casa acelei familii și a bătut la poartă, a strigat, a sunat acolo la sonerie, a stat puțin până i s-a deschis ușa și a venit fratele de acolo din casă și a zis: îmi pare rău că a trebuit să stai puțin, dar noi eram la rugăciune. Era o familie cu mulți copii și de multe luni de zile, și am mai spus, pe mine atât m-a întărit momentul acesta și mai spun în biserici că e de la Dumnezeu. Și spunea fratele că i-a mărturisit fratele acela care a ieșit: uite, noi suntem într-o grea încercare, de luni de zile nu ne-am putut plăti curentul și azi am primit telefon că vin să ne taie curentul. Și nu mai avem curent, nu știu ce facem, dar știm pe cine avem. Și au spus și așa: noi avem un Dumnezeu în care credem și ne-am pus toți la rugăciune și zi de post, ca în această zi Dumnezeu să ne rezolve problema. Și în momentul în care ei se rugau, problema și rezolvarea era la ușă. Și spune fratele ăsta că i-a dat plicul cu bani și a zis: uite, asta e partea Domnului, fă ce știi tu, noi am plecat. Și el s-a dus. Și după mai multe zile s-a întâlnit cu persoana aceea și plângând i-a spus: frate, vreau să-ți mărturisesc ceva. Datoriile noastre au însumat câteva mii de lei bune, așa cum știm noi banii de astăzi. Și când am deschis plicul și am văzut că era exact aceeași sumă care trebuia să o plătim. Și am sunat la companie de curent și am zis: nu mai veniți să ne tăiați curentul, că venim să vă plătim. Și oamenii au zis: dar cum veniți, că de luni de zile, de multe luni de zile, n-ați plătit nimic și n-ați avut bani, acum de unde aveți? Și s-a dus și a plătit și a spus: Dumnezeu ne-a purtat de grijă și a fost o mărturie vie a faptului că Dumnezeu pe cel credincios nu lasă. Spune David: n-am văzut pe cel neprihănit părăsit, nu neîncercat, că toți suntem încercați. Sunt convins că și fratele Gheorghe a fost încercat. Sunt convins că în fiecare familie există câte o încercare, pentru că Dumnezeu ne mai și testează. Dar Dumnezeu nu ne părăsește niciodată.
De aceea mă rog, dragii mei, să înțelegem bine lucrarea lui Dumnezeu. Prin pocăință să ne apropiem de Dumnezeu, să cerem iertare Domnului, să ne împăcăm cu Dumnezeul nostru până nu va veni momentul morții. Moartea este inevitabilă, ea va veni. Dragii mei, nu putem noi să decidem altceva decât ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Moartea este irepetabilă, o singură dată. Moartea este surprinzătoare, ne surprinde de atâtea ori. Și moartea este inaugurală, deschide larg perspectiva veșniciei. Dar dacă n-ar fi fost Domnul și moartea Domnului, nu mai era nimic de noi. Însă și în această seară, chiar dacă suntem la o slujbă funerară, o slujbă în care există durerea despărțirii, există totuși binecuvântarea aceasta și harul acesta. Că în meritele Domnului Iisus Hristos și în numele biruinței Lui, suntem și noi biruitori. Și L-am primit pe Domnul ca mântuitor al vieții noastre. Și am primit viața veșnică și avem ca rod sfințirea și trăirea cu Dumnezeu în neprihănire. Mă rog din toată inima Dumnezeu să binecuvânteze familia îndoliată. Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Și să înțelegem că vis-a-vis de moartea omului este pusă moartea Domnului. Iar oamenii până la momentul plecării din această lume sunt chemați să-L aleagă pe Domnul, credința în Dumnezeu și lucrarea Domnului Iisus Hristos să fie mântuiți. Iar când vom pleca de aici, să se poată spune și despre noi: s-a dus să fie acasă la Domnul. Așa să ne ajute Domnul la toți. Amin. Cineva spunea că iadul este pavat cu cele mai bune și nobile intenții. Parafrazat, cei care pleacă dincolo nepregătiți. Acolo, dacă ar mai exista această posibilitate de a se întoarce înapoi, multe ar face și și-ar pune viața la punct. Dar, așa cum era menționat și cum se citea, oamenilor le este rânduit, e o rânduială lui Dumnezeu, să trăiască o singură dată. În viața aceasta Dumnezeu ne vorbește prin cuvânt, dacă vrem să ținem cont de cuvântul Lui. Cea mai mare pierdere a unui om este să stea departe de Biblie. E cartea lui Dumnezeu în care ne vorbește. Ne vorbește cum să trăim aici, ne vorbește vis-a-vis de veșnicie, ce ne așteaptă dincolo. De aceea, noi care suntem în seara aceasta aici, să punem la inimă acest cuvânt. Să citim cuvântul și apoi, sigur, să ne apropiem de Dumnezeu. Dumnezeu este Cel ce ne iubește, este Creatorul nostru. Să știți că nimeni nu ne dorește binele mai mult decât Dumnezeu. Dar asta și în măsura și în maniera în care ne-l dorim și noi. Facem și noi pași spre Dumnezeu, citind cuvântul, împlinindu-l, trăindu-l, punându-l în practică, și apoi când vine momentul plecării, că moartea printre altele e rânduit, e o rânduială. E o rânduială plecarea. Când vom pleca de aici, nu vom regreta. Chiar dacă există o durere a despărțirii, cei care sunt pregătiți s-au dus la mai bine. Noi încă am rămas într-o lume în care există zbucium și durere și amar. Dar cei care l-au slujit pe Dumnezeu s-au dus la un loc incomparabil, nu putem face o comparație. De aceea dorim Domnul să mângâie familia îndoliată. Amin. Iar nouă să ne ajute, Doamne, ajută-ne să slujim, să-ți facem voia Ta. Grupul coral va cânta din nou și apoi fratele Iosif ne va duce mesajul din partea Domnului și Domnul să ne vorbească în continuare. Amin.
Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Și fie mângâierea Lui peste familie, peste toți și în măsura în care au nevoie de mângâiere. Cuvântul citit în această seară ne spunea că Domnul va veni să aducă mântuire celor ce-L așteaptă. Atunci când pleacă la Domnul un om mântuit, adică unul dintre cei ce așteaptă, și așa e lăsat scris în Scripturi ca să-L așteptăm pe Domnul și până trăim. Dar unii care sunt obosiți, ca niște copii, dacă întârzie tata sau mama să vină acasă, adorm. Și când Domnul va veni, ne spune Cartea Sfântă că ne vom întâlni deodată cu El, cei adormiți și cei rămași în viață. Aș vrea, și mă rezum la gândul acesta, mi-l amintesc pe fratele când venea la adunare și când pleca pe culoarul central. Să ne întrebăm toți, noi îl așteptăm? Nu știm când murim. Absolut nu știe nimeni.
Dar Domnul ne-a învățat că El a venit în lumea asta și știm cu toții, nu e o noutate, cum sunt alți oameni pe pământ care nu știu de Domnul Iisus. Noi toți știm, mai mult sau mai puțin. Problema este ce atitudine avem față de Domnul în viața aceasta. Atitudinea din viața aceasta se va reflecta în atitudinea ce vom avea la venirea Lui. Scrie Isaia 25 că cei mântuiți vor spune: acesta e Domnul în care ne încredeam că ne va mântui, acum să ne bucurăm și să ne veselim de mântuirea Lui. Atunci îl vom întâlni și pe Domnul și pe cei plecați. Așadar vă propun în această seară, fiecare așa vorbindu-și sufletului său și vorbindu-i Domnului în rugăciune, să se întrebe dacă prima venire a Domnului, cum se spunea, și-a avut rostul în această viață noastră. Dacă l-am întâlnit aici pe Domnul Iisus, îl vom întâlni cu drag când va veni. Și aș mai adăuga ceva, dar oarecum ține tot de asta. Dacă l-am întâlnit, cei de lângă noi vor ști. Nu se poate să-L întâlnească cineva pe Domnul și cei de lângă El, în prim plan familia, să nu știe omul acesta s-a întâlnit cu Domnul Iisus. Și din acel moment va fi un om nou, în a cărui părtășie, comuniune îți va place să stai. Și din acest punct de vedere dorim să ne întâlnim cu Domnul, să ne întâlnim și cu cei dragi. Ne vom întâlni deodată cu toții. Să trăim, dragii mei, în așa fel încât, cum zice a doua Ioan la capitolul 2 la sfârșit, la venirea Lui să nu rămânem de rușine și depărtați de El. Să trăim frumos. Ca unii care știm că pentru ce n-am trăit frumos a murit Domnul, dar a murit ca să trăim frumos de atunci și să-L așteptăm, fericita noastră nădejde, cum e numit în titlu la capitolul 2. Și de acolo încolo veșnicia e binecuvântată. Stimată soră, dragi copii, rudenii, să nu priviți în urmă, că în urmă deja e negură, e nor. Să priviți înainte la întâlnirea cu Domnul și toți să trăim în așa fel încât dacă ar fi să vină Domnul în seara aceasta, să plecăm liniștiți. Să avem liniștea, pacea și bucuria ce va urma pentru vecii vecilor, că n-am trăit degeaba, că în viața asta ne-am întâlnit cu Domnul Iisus Hristos și abia așteptăm să vină. Așa cum ne-a învățat în rugăciunea domnească: Doamne, vie împărăția Ta, ca să fie peste toți și peste tot bucurie și pace pentru vecii vecilor. Și cum zice Petru, și fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Doamne, ajută-ne! Amin. Grupul coral va mai cânta o cântare și apoi fratele Dorian. Merge calea lui Iisus.
toată inima doresc mângâierea Domnului să fie peste această familie. Îndeoseb peste sora Florica. Cunosc această familie foarte de mulți ani. Și cu ajutorul Domnului, din când în când, am mai trecut pragul casei acestor doi frați în vârstă, soră și frate. Dar cuvintele mele sunt prea slabe ca să pot să mângâi pe sora Florica. Mângâierea Domnului să fie peste ea. Amin? Mângâierea Domnului să fie și peste cei care sunt de departe, copiii care, am înțeles de la Cospin, înainte de a trece fratele din viață, au venit în țară, au discutat cu fratele, au zâmbit și și-au luat rămas bun. Bineînțeles că doar marți au plecat, nu puteau să se mai întoarcă. Ultima dată, când am trecut prin casa fratelui Ghiță și sora Florica, în urmă cu câteva zile, într-o seară târzie, în jurul orei 11, când am fost chemați de sora pentru o ungere cu un de lemn, că fratele avea dureri foarte mari. Am intrat în casă, am stat de vorbă și spunea fratele, am ceva pe inimă, vreau să mărturisesc. Și îl întrebam atunci, cu fratele Emanuel Micurescu vrei să stai de vorbă sau cu mine că-s mai bătrân? Și fratele a spus în felul următor, vreau să stau de vorbă cu amândoi înaintea lui Dumnezeu. După ce și-a spus păsul inimii, vă mărturisesc sincer, s-a luminat la față și a zis în felul următor, fraților, cred că a sosit vremea să predau, adică să plec acasă la Domnul. Se spunea, există situații când moartea vine pe nepusă masa, dar există situații când oamenii simt că pleacă la Domnul. Și înainte de plecare e foarte bine să-și pună la punct toate lucrurile, ca și cum să-i spunea Dumnezeu lui Ezechia prin prorocul Isaia, puneți casa în rânduială, că vei muri și nu vei mai trăi. Avea 39 de ani, nu 83 sau luna viitoare 84 împlinea fratele Ghiță. Dar oricât ar fi viața de lungă, raportat cu veșnicia, este doar un lat de palmă. M-am uitat în fișa familiei și am văzut că fratele Gheorghe a încheiat un legământ cu Domnul în urmă cu 65 de ani. O persoană care a fost cel mai mult în viață în pocăință, am fost la mormântarea acelei surori, avea 72 de ani de pocăință. Vârsta când a trecut în veșnicie era 92, a încheiat un legământ cu Domnul la 20 de ani și l-a slujit pe Dumnezeu toată viața. Și am fost atât de bucuros că particip la înmormântarea unei persoane care așa de mulți ani l-au slujit pe Dumnezeu. Dragii mei, dacă îl slujim mai puțin sau mai mult aici, depinde la ce vârstă Dumnezeu ne-a chemat la mântuire. Lăudat să fie Domnul că a murit pentru noi, a murit pentru păcatele și fără de legile noastre, a înviat și pe noi ne-a adus la o viață nouă. Înviim și noi împreună odată cu Domnul Iisus, renunțând la păcatele care se practică în lume, la practicile care sunt în lume, îmbrățișând credința în Domnul Iisus, sfânta pocăință despre care se vorbea, intrând în apă botezului și de aici încolo, slujind Domnului cu bucurie. Asta ajute Dumnezeu familia și întreaga asistență. Să-L slujim cu bucurie. Să-L binecuvânteze Domnul și pe fratele Bențe Valer. Probabil o să ne audă, o să ne vadă. Dumnezeu să îl călăuzească și pe el acolo în Statele Unite, și copiii lui sora, și să rămână Domn și Stăpân al vieții noastre. Cât vom avea de trăit pe pământul acesta. Iar când se va sfârși alergarea noastră aici, să fim cu toții acasă la Domnul. Amin.
Dragii mei, ne apropiem de încheierea părtășiei în seara aceasta. Aș vrea însă ceva să mai amintesc încă o dată. După cum oamenilor le este rânduit, să știți că sunt rânduieli puse de Dumnezeu și omul nu poate face rabat de la ele. Nu le poate ocoli. Fiecare trebuie să ne subordonăm acestor rânduieli stabilite de Cel Preaînalt. Și una din aceste rânduieli este acest moment al plecării. Toți avem un moment al plecării. Întrebarea mare este unde plecăm, pentru că Biblia ne vorbește atunci când citim din Biblie, putem să constatăm, și asta dorește Domnul, zice, pentru cel neprienit cărarea vieții duce în sus, ca să-l abată de la locuința morților care este în jos. Ne-a dăruit Dumnezeu viața aceasta, scurtă, în ultima instanță, chiar 83 de ani, vis-a-vis de ce urmează. E scurtă. O veșnicie urmează. Și veșnicia o petrece în funcție de cum în acești 83 de ani sau în anii pe care Dumnezeu ne-a dăruit fiecăruia dintre noi, îi trăim, împlinim. Deci un moment al plecării. Și această primă întrebare ar trebui să ne o punem fiecare. Doamne, dacă trebuie să plecăm, unde plecăm? E adevărat, se spunea că înaintea momentului plecării, unii au această înțelegere că trebuie să plece, că e bine momentul, e clipa aproape să plece. Dar nu toți realizează. Să știți că în momentul plecării, la cei mai mulți, îi așa, prin surprindere, nu poți să realizezi. Într-un moment în care nu îți dai seama. De aceea noi trebuie în orice clipă să fim pregătiți. Noi trebuie să fim oricând gata. Nu cumva să avem vreo problemă pe verticală sau pe orizontală. Pe verticală cu Dumnezeu sau pe orizontală cu semenii, că atunci e o problemă nerezolvată. De aceea să nu uităm un prim lucru, această rânduială, toți plecăm. Întrebarea este unde plecăm. Aici avem o casă, după ce se încheie părtășia aici, fiecare merge la ale noastre. După ce chiar mergem undeva pentru un timp puțin mai lung și când ne întoarcem acasă, de fiecare dată, asta am spus soției, ca și acasă nu-i niciunde. Cel mai bine este acasă, în familie. Întrebarea este însă când plecăm de aici, unde plecăm? Pentru că Biblia vorbește de cele două locuri dincolo. Auziți numai un loc, în locuința morților, ce ne spune Iov în cartea lui, printre altele, spune aici, înainte de a mă duce ca să nu mă mai întorc, în țara întunericului și a umbrei morții, în țara negurei adânci, unde domnește umbra morții și neorânduiala, și unde lumina este ca întunericul. O tragedie. Și nu mai poți întoarce timpul înapoi, nu mai poți să faci nimic pentru sufletul tău. Pentru că aici, în sicriu, noi avem numai rămășițele trecătoare, pământești. Valoarea adevărată nu mai este aici, Dumnezeu o luat. Sufletul și Duhul, ele sunt eterne. Dumnezeu ni le-a dat și El le ia. În unul din cele două locuri vor merge. Aseară la noi, la biserică, la Betel, se predica despre bogatul și săracul Lazar. Luca 16. Bogatul ar fi dorit ceva să facă acolo, dacă nu pentru el, pentru frații lui, care încă erau în viață. Nu se mai poate face nimica. De aceea dorim din toată inima Domnul să mângâie familia îndoliată. Fratele Gheorghe s-a împăcat cu Dumnezeu. În timpul vieții și frumos ce am auzit prin fratele Dorel, o simți că are o problemă încă și-o vrut să fie eliberat. Foarte important. Plecare. Un al doilea lucru este terminare, rânduiala lui Dumnezeu. Știți când ne duce Dumnezeu în veșnicie? Când plecăm de aici. Când am terminat, când am încheiat aici. Nimeni nu știe când încheie. Când încheiem toate problemele pe care Dumnezeu, sigur, le are rânduite pentru noi. Am auzit și auzim mereu tot felul de știri, tineri care se pleacă în veșnicie.
persoane care se duc la anumite vârste, să trăiești peste 90 de ani, peste 80 de ani, sigur, zice, viața omului pe pământ este de 70 de ani, pentru cei mai tari de 80 de ani. Există care depășesc. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, că-și trece iute și noi zburăm. Dar să nu uităm, dragii mei, foarte important să terminăm cu bine, să lăsăm toate lucrurile să fie în pace, în liniște, în familie, în biserică, să nu ai niciun regret extraordinar, să nu regreți, să ai acea mulțumire, nu că ai fost desăvârșit, dar întrucât o depinzi de tine, tu ți-ai făcut partea. Și Cel ce ne desăvârșește, dacă noi ne facem partea noastră, este Dumnezeu, care ne pune într-o stare după voia Lui. De aceea dorim încă o dată Dumnezeu să mângâie familia și să ne ajute pe noi, care încă avem suflarea de viață, să putem să luăm hotărâri în seara aceasta și în ziua de mâine la fel. Apoi un al treilea lucru, o altă rânduială, o întoarcere. Întoarce-te, suflete, la odihna ta, spune Biblia, că Domnul ți-a făcut mult bine. Cum i-a spus lui Daniel, tu, Daniele, du-te, tu te vei odihni până va veni sfârșitul. Te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Este extraordinar, întoarcere, să te întorci, dar nu oriunde să te întorci. Să te întorci în veșnicie, acolo la Domnul, la locul acela minunat și binecuvântat. Știți ce spune în Ioan, capitolul 14, versetul 1 și 2? Să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. De n-ar fi așa, v-aș fi spus. Dar eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce vi-l voi pregăti, mă voi întoarce, vă voi lua cu mine, că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Ce loc o pregătit Dumnezeu, Domnul acolo pentru noi. Tatăl o pregătit pentru Domnul Iisus împărăția. Și Domnul Iisus la rândul Lui ne-o pregătește nouă. De 2000 de ani o pregătește. Ce locuri minunate acolo. Nu există în vocabular termeni care să poată reda lucrurile pe care le-a pregătit Domnul pentru noi. De aceea dorim încă o dată, Doamne, umple-ne de râvnă pentru Tine. Pune noi dorința de a citi Biblia în fiecare zi. Pune dorința, Doamne, de a trăi o viață de rugăciune. Asta înseamnă dependență absolută de Dumnezeu, viață de rugăciune. Înseamnă că îmi văd neputința, imperfecțiunea, că nu sunt perfect. Am nevoie de ajutorul Celui Preanalt, de Creator care este gata să întâmpine nevoile și problemele mele. Și un alt lucru pe care mai vreau, o altă rânduială, este răsplătirea, să știți. Există o răsplătire. O răsplătire pentru tot ce facem aici. Vreau să nu uităm, dragii mei, chiar dacă nu se duce repede la îndeplinire hotărârea dată împotriva faptelor rele, spune Biblia. Vedem de multe ori atâta rău în jurul nostru, tragedie. Și în timpul din față și mai mult va fi. Chiar dacă nu vedem răsplătirea, totuși știm că Dumnezeu are sub control toate lucrurile. Nu există ceva pe care Dumnezeu să-l piardă de sub controlul Lui. Știm totuși că Dumnezeu are o zi în care va răsplăti. O zi în care va binecuvânta pe cel care îl slujește aici și îl caută și îl dorește pe Dumnezeu. Dorim încă o dată în final, Doamne, binecuvântă-ne pe toți cei prezenți. Domnul să mângâie familia, să o întărească, să rămână încrezătoare în Domnul și să ne ajute Domnul tuturor să-L slujim aici, să-i facem voia Lui. Iar atunci când ne va chema Domnul, indiferent când ne va chema, Domnul are sigur cu fiecare planul Lui și hotărârea Lui, dar oricând ne-ar chema, să fim gata, să nu avem regrete, ci să fim gata de a sta înaintea Celui Preanalt. Înainte de a face rugăciunea de încheiere, am dorit grupul coral să mai cânte o cântare. Și apoi, prin fratele Iosif, vom face rugăciunea de încheiere și de încredințare în mâna Celui Preanalt. Ce bucurii vor fi atunci când o se mântuiți în
Dorim acum în final să ne ridicăm cu toți în picioare, să mulțumim pentru timpul acesta pe care Domnul l-a hotărât și l-a îngăduit pentru noi. Mulțumim și celor care au fost alături de familia îndoliată. Dorim din toată inima pe toți, Domnul să ne binecuvinteze și binecuvântarea, în mod special, să fie pentru toți cu viața veșnică. Prin fratele Iosif aducem rugăciunea de mulțumire. Sfinte Tată, suntem profund recunoscători pentru tot ce ai făcut pentru noi. Acum, în mod deosebit, îți mulțumim pentru viața fratelui Ghiță, pentru mântuirea la care l-ai chemat și care îl așteaptă, pentru că l-ai păstrat până la sfârșit. Numele Tău să fie binecuvântat. Amin. Te rugăm de asemenea în mod deosebit pentru familie, pentru sora Florica, pentru copii, pentru rudenii, să-i mângâi Tu, Doamne, să-i păstrezi cu pace prin credință în reîntâlnirea cu Tine și în împărăția viitoare. Cercetează-ne pe noi toți, Doamne, să plecăm de aici cu o inimă mai bună, să trăim frumos, să căutăm mântuirea și să ne dai har să o putem păstra. Fie bunătatea Ta peste noi. Și pentru că încă suntem pe pământ, Te rugăm să ai în vedere și nevoile noastre pământești, trupești, sănătatea noastră, pâinea noastră, pacea din țara noastră, Doamne. Fie bunătatea și mâine la slujbă, Doamne, să se încheie cu bine această lucrare și rămână îndurarea Ta, Doamne, peste toți. Sprijinește-ne în locul acesta și oriunde vom fi și în toate vrem să slujim, să Te binecuvântăm, să Te lăudăm. Fii slăvit în veci. Amin. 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 Se pot ocupa locurile cei ce au locuri. Aici se încheie părtășia în seara aceasta. Cei care doresc să rămână încă un timp alături de familie o pot face, au libertatea. Cei care doresc să se retragă în același timp se pot retrage. Încă o dată mulțumim tuturor în numele familiei îndoliate, cei care au fost alături de familie în seara aceasta și dorim pe toți Dumnezeu să ne binecuvinteze. Mâine, la orele 2, orele 14, va fi înmormântarea, va fi și parte din fanfară prezenți, frați lucrători, și dorim și mâine Domnul să fie prezent prin cuvântul Său și Domnul să lase mângâierea Lui din plin peste familia îndoliată. Amin. Acum, dacă se mai cântă sau nu, cum hotărăsc frații, în același timp, cei care doresc să retragă pot în pace și în liniște să retragă. Amin.